În morga spitalului domnea o tăcere sinistră. Frigul morții pătrundea prin ziduri. Alexandru mergea încet pe coridor, fără să-și dea seama că nu este un vis și că totul se întâmplă cu el. La cabinetul patologului l-au întâmpinat un investigator, un psiholog și un expert criminalist. Alexandru Davdovici, bună ziua! Ne pare rău că trebuie să comunicăm din cauza unei astfel de tragedii. Este necesară identificarea. Alexandru, fără să asculte pe nimeni, a intrat repede în camera unde fusese adus trupul soției sale, Natalia. După un timp, din spatele ușii grele cu două canate a ieșit o persoană complet diferită. Cu un mers șovăielnic, ca un beat, a ajuns la ieșire și, căzând pe asfaltul acoperit de zăpadă, a urlet ca un lup care și-a pierdut lupoaica. Natalia! Doamne! De ce? Studenții la medicină, auzind acest strigăt umanitar, au tresărit și s-au strâns într-un grup strâns în spatele profesorului lor, care, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, continua să disecă cadavrul și a observat filosofic. Învățați! Așa ceva veți întâlni în munca noastră. Și, întorcându-se, a privit la tinerii speriați. Toți pe picioare. Bravo! În grupul 8, alaltăieri, a trebuit să ridicăm 2 cu un cort. Ei bine, cine îmi poate spune ce trebuie făcut într-o astfel de situație? O fată timidă a ridicat mâna, iar deși ochii ei erau mari de spaimă, a spus încet că trebuie administrat un sedativ și plasat sub observație medicală. Bine, a dat din cap profesorul, punând ficatul separat într-un recipient special. Dar dacă pacientul se opune? În astfel de cazuri, dacă starea lui amenință viața și sănătatea lui, precum și viața și sănătatea celor din jur, este necesară spitalizarea forțată. Iată, din fata aceasta va ieși ceva bun, a comentat medicul, adresându-se audienței sale tremurânde. Așadar, să începem examinarea organelor interne ale victimei noastre. Cu Alexandru s-a procedat exact așa cum a spus studenta care se descurca bine. După ce a ieșit din curtea spitalului, fluturând o bară de metal pentru a găsi și a ucide taximetristul vinovat de moartea soției sale însărcinate, asistenții medicali, îngrămădindu-se, i-au strâns mâinile și i-au administrat un sedativ puternic. S-a trezit abia a doua zi în secția de terapie intensivă a Spitalului de Psihiatrie din oraș. Ei, cum e, băiete? Ochi atenți, măriți de lentile puternice, se uitau la el, pătrunzându-i sufletul plin de sânge. Alexandru a murmurat ceva neclar. Încă 10 cuburi și picurați tot lichidul, să spunem, până la ora 15. Dând indicații asistentei, medicul a plecat. Așa a continuat câteva zile. Injecții, perfuzii, tavanul alb al camerei de spital, o pată de culoare neclară pe fereastră. La sfârșitul tratamentului, din cauza loviturii severe care i-a distrus lumea și pe Alexandru multe cioburi ascuțite, a rămas doar o rană adâncă și sângerândă. O durere atât de intensă încât era greu să respire, dar el nu mai reprezenta o amenințare pentru ceilalți. Cei care, într-un mod inexplicabil pentru Alexandru, se comportau exact ca înainte. Vorbeau, râdeau, mâncau, beau, mergeau și respirau, fără să bănuiască că o singură clipă, un pas greșit ar putea distruge tot ce aveau. Pentru totdeauna. După câteva zile, Alexandru a adus la muncă o cerere de demisie din proprie voință. Directorul, care aprecia foarte mult un angajat experimentat și harnic, și-a exprimat condoleanțele și i-a spus că este liber să facă ce vrea, dar să ia această decizie cu o minte limpede. Și i-a acordat o vacanță plătită, deși Alexandru își luase deja vacanța anuală cu 3 luni în urmă, în august. A dus-o pe soția sa însărcinată la mare. La amintirea trecutului fericit, rana care nu se închisese încă a început să sângereze atât de mult încât Alexandru a fugit, cu capul în jos, oriunde din casă, doar să nu vadă acești pereți, unde fuseseră fericiți atât de recent. Nu a căzut în beție, pentru că aproape nu bea, decât puțin de sărbători. În schimb, aproape nu mânca și a slăbit în aproximativ o lună 15 kg. Telefonul descărcat nu l-a închis, ci a rămas în sertarul mesei de intrare, împreună cu alte lucruri neimportante. Alexandru umbla adesea fără țintă pe stradă. Lumea era acoperită de o ceață, un praf fin de zăpadă. De departe, casele, mașinile, oamenii păreau siluete barelai discernibile, plutind în ceața albă densă. O pătură palidă și ternă care acoperea cerul nu lăsa să pătrundă niciun raze de soare. Era bine să te spânzuri în așa vreme. Deodată, Alexandru a fost vizitat de o gândire nebună și pătrunzătoare. Și, în ciuda monstruozității sale,
Părea potrivită și chiar tentantă. A simțit o liniște ciudată, de îndată ce a realizat că, dacă vrea, poate în orice moment să pună capăt tuturor acestor lucruri, să trimită la naiba rămășițele efemere ale existenței sale fără sens și să plece în lumea de dincolo. Să se cufunde în liniștea infinită, să se întâlnească cu iubita sa Natalia și cu fiica sa nenăscută acolo, dincolo de granița invizibilă. Da, ar fi minunat. Și doar o mică, dar insistentă gândire îl deranja, nepermițându-i să se cufunde complet în aceste planuri fericite. Dar ce, dacă nu? Dacă nici acolo nu va avea liniște? Crescut de o bunică strictă și religioasă, Alexandru, care și-a pierdut părinții de vreme, a absorbit sub influența ei convingerile religioase despre rai și iad, despre cum trebuie să se comporte un creștin decent și despre soarta care îi așteaptă pe sinucigași, care îndrăznesc să se abată de la calea pe care ne-a trasat-o Dumnezeu. Dar care este sensul? Se gândea Alexandru, rătăcind pe străzile aglomerate, pe aleile sinuoase, trecând pe lângă parcurile orașului, pline de copaci adormitori și frunze căzute. Noi, ca niște pisoi orghi, ne târâm și ne zbuciumăm, fără să știm și să cunoaștem ce ne așteaptă. Astfel, rătăcind încet și chinuindu-se, Alexandru a ajuns la râu. Aproape fără să-și dea seama de drum și fără să vadă unde se află, a coborât la apă și a pătruns pe un vechi pod pietonal care conecta partea superioară a orașului cu Zavozii, așa cum o numeau oamenii. Zavozii era construită în principal din case mici private, cândva, înainte de război, formând întregul oraș de atunci. Podul era îngust și aproape pustiu. Doar câțiva trecători, grăbindu-se să scurteze drumul, au apărut în fața lui, ieșind din ceața tot mai densă. O bunicuță miloasă arunca pâine rațelor, sprijinindu-se de balustrada fragilă. Alexandru aproape nu observa nimic. Mergea pur și simplu, fără să se gândească la scopul și punctul final al traseului său. Aproape la sfârșitul ultimei secțiuni, ceva l-a oprit, ca și cum o intruziune străină ar fi bătut insistent la ușile închise ale gândurilor sale. Alexandru s-a încruntat de supărare, și-a mișcat umerii și s-a uitat în jur. Clitind, a încercat să-și schimbe vederea, să se concentreze asupra realității, pentru a descoperi cauza zgomotului deranjant. După câteva minute, stând și ascultând, a realizat că sunetul deranjant provine de la marginea apei, undeva foarte aproape. A coborât de pe pod la apă și, printre tulpinile uscate de stuf, a văzut o mișcare la aproximativ 1 metru de marginea podețului semiputrezit, folosit în timpul verii de pescari. Sunetul se oprea și apoi reapărea, torturând psihicul rănit al lui Alexandru. Apropiindu-se puțin mai mult, a văzut în sfârșit sursa. O creatură mică se zbătea în apa înghețată de la mal, încercând să iasă pe pământul ferm. Încercările disperate erau însoțite de un strigăt ascuțit, plângând, așa cum strigă cei care suferă, sperând la salvare. Acelei nenorocite i-a surâs norocul. Salvarea a venit. Alexandru, cu un picior în botină înaltă, a pătruns în apă, a ajuns și a scos din apă un cățelut care plângea. Ajungând pe mal, l-a așezat pe iarba acoperită de zăpadă, încă verde, proaspăt tăiată de serviciile orașului, și l-a privit mai bine. Cățelul era foarte mic, abia mai mult de o lună. Ochii aproape nu se deschideau, lipiți de frig și lacrimi. Blana udă, de o culoare indefinită, era strânsă în colț de gheață. Coada subțire tremura. De fapt, tremura tot, ca o frunză de aspen, plângând disperat și încercând să se tărască în cotrova, încercând instinctiv să găsească un loc cald și uscat. Alexandru, privindu-și puțin descoperirea neașteptată, l-a șters cu fularul său, l-a băgat sub haină și s-a întors acasă pe pod. Dar pe drum s-a răzgândit și, făcând o ocolire față de cel mai scurt drum, s-a găsit lângă clinica veterinară, cunoscută din vremurile fericite rămase în trecut. Cu câțiva ani în urmă, veniseră aici cu Natalia cu un papagal mic, care se îmbolnăvise de o boală aviară. Recepția mică era aproape goală. Doar o vizitatoare cu o cutie pentru pisici stătea în fața ușii cabinetului medical, așteptând să fie primită. Trecând timpul, ea examina ceva pe smartphone-ul ei, apăsând uneori rapid butoanele invizibile. Ești ultima? A întrebat Alexandru, deși era evident. Da, a dat din cap femeia, fără să-și ridice privirea de la ecranul mic. În curând a fost chemată și Alexandru a rămas singur. De fapt, nu mai era singur. Puiul, care plângea plângând primele câteva minute, acum s-a încălzit și a adormit. Deschizând cu grijă haina, băiatul a văzut că micul, strâns la pieptul său cald, dormea liniștit, cu vârful limbii roz afară. Intrați.
Ușa cabinetului s-a deschis, eliberând o femeie cu o pisică, iar Alexandru, cu cățelul sub haină, a intrat înăuntru. Iată, l-am găsit în apă. Scoțând cu grijă descoperirea sa vie, a spus el medicului. Să vedem, cine avem aici? Ochii sunt umflați, hipotermie, deshidratare, desigur, dar în general. Murmura veterinarul, întorcând și palpând cățelul, iar acesta, protestând și neînțelegând de ce a dispărut brusc un loc atât de cald și confortabil, plângea lamentabil, stând pe masa de examinare. Deci, uitați, a spus medicul la sfârșitul examinării, nu e atât de rău. El, desigur, este slăbit și deshidratat, dar încă nu a ajuns în stare critică. Trebuie să-i dați aceste picături, vă voi scrie o rețetă, apă caldă, hrană bună, să-i spălați ochii, și totul ar trebui să revină la normal. Ei, tu, grăsuțule, a spus medicul cățelului, curățându-i ochii. Micul, având în sfârșit ocazia să vadă lumea din jur, și-a înclinat capul pe o parte, s-a uitat la oameni și a lătrat brusc subțire și strident, dar cu un mic răcnet la final. Medicii i-au zâmbit lui Alexandru. Un protector va crește, a aprobat doctorul cățelului. Ce rasă are? A întrebat Alexandru, fără să se aștepte la asta. Ce-i pasă lui de acest cățel? De fapt, venind aici, intenționa să-l lase în clinică, ca să-l adopte sau să-l dea la un adăpost. Dar când a văzut cum acest micuț s-a lipit de el cu încredere, ceva s-a mișcat în interior. Desigur, nu sunt expert, a spus cu precauție medicul, dar, judecând după dimensiune și construcția corpului, este posibil un metiz de câine mare, să spunem, un ciobănesc sau un laica. Deci, va crește destul de mare, a precizat Alexandru. Da, fără îndoială, a răspuns doctorul, și robust. Uitați-vă la labele lui groase. Semn de schelet greu. Apropo, ce intenționați să faceți cu el? Nu știu, a recunoscut Alexandru. Nu m-am gândit să-mi iau un câine, mai ales unul mare. Atunci lăsați-l aici. Colaborăm cu un adăpost, voluntarii îl vor lua. Poate că îl voi lua cu mine pentru moment, a decis Alexandru brusc. Acolo vom vedea. Bine, atunci veniți la control peste o săptămână sau două. La această vârstă cresc foarte repede. Va trebui să-l examinăm din nou. Și dacă apare ceva urgent, clinica de urgență nu este departe de noi. Iată adresa. Doctorul i-a întins o vizită. Mulțumesc. Alexandru și-a pus micul său descoperit înapoi sub haină și au părăsit clinica. Ajungând în sfârșit acasă, Alexandru a dus cățelul în baie, a umplut olaia cu apă caldă și, spumându-le bine cu un burete, l-a spălat și l-a șters cu un prosop uscat. După ce s-a uscat, micul a devenit de pluș, de culoare gri deschis, cu o bandă mai închisă pe spate, cu botul și urechile întunecate și cu pete palide deasupra sprâncenelor, pe vârful labei, pe piept și sub coadă. Ei, se pare că ești un băiat deosebit, a spus Alexandru, zâmbind. Cățelul a început să-și agite coada subțire, a înfășurat-o în cerc și, sărind neîndemânatic, s-a apropiat. S-a așezat lângă picior, a ridicat capul și a lătrat din nou, dar de data aceasta fără niciun răcnet. Bună! Alexandru l-a luat în brațe, iar cățelul, întinzându-se rapid spre fața lui, l-a lins pe obraz cu limba lui caldă și moale. Ah, tu, prostule! L-a mângâiat el pe micul. Ești flămând? S-a gândit Alexandru brusc. A mers în bucătărie, a turnat lapte pentru puiul de câine, iar acesta, grăbindu-se și sufocându-se, a băut totul până la ultima picătură. Târziu în noapte, când micul, așezat pe covor la picioarele lui Alexandru, dormea dulce, cu burtica strânsă, stăpânul casei goale stătea în fotoliu, adânc în gânduri, privind prin feronerie întunecată. În apartament era aproape întuneric, cu excepția unei mici lămpii în coridor. Jaluzelele nu erau trase, iar nimic nu-i bloca privirea asupra orașului care se liniștea. Iată că astăzi i-am găsit un cățel. Voiam să pun capăt totului, dar el nu m-a lăsat. Iartă-mă! Va veni vremea și vom fi din nou împreună, Natalia. Când va veni aceasta, s-a gândit Alexandru trist. Astfel de conversații seara cu soția sa decedată erau acum singura sa evadare. Dar acum, încă, acest micul salvator. Parcă auzind gândurile triste ale omului, cățelul a scos un țipăt în somn și a început să-și miște lăbuțele. Încă te lupți, luptătorule, i-a spus Alexandru și, aplecându-se,
l-a mângâiat ușor pe burtică. Cățelul s-a liniștit și a tăcut. Așa au stat ei aproape până la răsărit, iar Alexandru nu s-a dus la culcare. De mult nu mai dormise acolo unde, cu puțin timp în urmă, se așezaseră cald și confortabil cu soția sa. Fără să se dezbrace, a dormit pe canapea în sufragerie și așa în fotoliu. De dimineață, cățelul s-a trezit și a început să se plimbe, plângând, prin cameră. Alexandru s-a trezit și el dintr-un somn scurt și neliniștit și, văzând suferința cățelului, l-a luat și a pus haina pe el și a ieșit în aerul rece de noiembrie. A așezat micul pe iarbă lângă intrare, iar cățelul a făcut imediat nevoile sale simple. Bravo! L-a lăudat Alexandru și a mers mai departe. Cățelul a alergat după el, uneori plângând, dacă omul se îndepărta prea repede. Așa au mers ei aproximativ o jumătate de oră. În cele din urmă, Alexandru a considerat că pentru un astfel de pui este suficient și s-a întors acasă. Revenind, l-a hrănit pe micul său prieten, el însuși a băut ceai și s-a întins pe canapea și pentru prima dată de la groaznica tragedie a adormit cu un somn profund și destul de liniștit. Revenind acasă, a hrănit micul său prieten, a băut ceai și s-a întins pe canapea. Și pentru prima dată de la groaznica tragedie a adormit cu un somn profund și destul de liniștit. S-a trezit când soarele palid de toamnă târzie era deja sus pe cerul cenușu, ieșind din spatele norilor pufoși care se adunau. A coborât picioarele de pe canapea, iar cățelul l-a lins imediat pe călcâi. Wow! Acum îmi vei spăla și șosetele? A râs Alexandru. Ei bine, hai să mergem să mâncăm. S-a dovedit că, după o oră, era mai degrabă ora cinei, iar amândoi au mâncat cu poftă omletă cu carne și au băut ceai sau apă. Din acea zi, rutina vieții lor s-a stabilit definitiv. Am mâncat, putem și dormi. Am dormit, putem și mânca. Desigur, Alexandru încă mai tângea după soția sa decedată, dar acum gândurile despre sinucidere nu-l mai vizitau. A simțit responsabilitatea pentru viața unei alte ființe vii, complet dependentă de el. Zilele au trecut în ritmul lor, iar cățelul a crescut vizibil. Aproape într-un an, dintr-un mic și neîndemânatic pui, a devenit treptat un adolescent canin bine proporționat, cu urechi mici, ca ale unui laica, o coadă subțire, ușor pufoasă, îndoită în sus ca o sabie și cu ochi întunecați și atenți. În curând, Alexandru s-a convins că prietenul său cu coadă era neobișnuit de inteligent. O ocazie de a înțelege acest lucru s-a ivit într-o zi în timpul plimbării. De dimineață, alergau, ca de obicei, iar câinele s-a distrat undeva. Alexandru a auzit cum lătra și se zbătea în depărtare, în tufișuri. A încercat să-l cheme, dar nu a reacționat, s-a apropiat de el pentru a-și exprima nemulțumirea față de un comportament canin atât de nepotrivit și a văzut o picior uman ieșind de sub tufiș. Alexandru a fluierat îngrijorat și, aplecându-se la cel întins, a palpitat pulsul. Se simțea o bătaie slabă și tremurătoare. Câinele se învârtea în jur, plângând îngrijorat. Omul de sub tufiș era incredibil de greu, iar al muta mai sus s-a dovedit extrem de dificil. În plus, Alexandru a avut gândul că nu este bine să muți un bolnav fără să știi ce are. Stai aici, i-a spus el câinelui. Păzește și așteaptă-mă. Mă întorc repede. Și a plecat să caute ajutor. Oricine care are măcar o idee despre educația cățeilor va înțelege cât de greu este pentru un câine tânăr neinstruit să înțeleagă ce îi se cere. Cu toate acestea, acest câine a înțeles și a făcut așa cum i-a spus stăpânul. Alexandru nu ar fi putut explica de ce a acționat astfel, lăsând câinele lângă bolnav. Dar s-a dovedit că decizia a fost absolut corectă. Urcându-se pe versant, Alexandru s-a adresat primului trecător cu rugămintea de a suna la poliție și la ambulanță, explicând situația. Telefonul său a rămas în continuare în sertar. Apoi a întâlnit o patrulă formată din 2 polițiști care patrulau parcul. Vă rog să veniți cu mine, le-a spus el. Acolo, jos, este un bărbat în tufișuri, inconștient. Când s-au apropiat de loc, au auzit un răcnet puternic și supărat și strigăte stinse, iar când s-au apropiat aproape de loc, au văzut o scenă. Aproape de bărbatul imobilizat se învârteau 2 indivizi de o natură dubioasă, iar câinele, cu blana ridicată și colții la vedere, îl apăra pe cel întins. Văzându-le pe Alexandru, a lătrat fericit și a intensificat atacurile sale de apărare. Văzând poliția, indivizii au sărit în jos pe versant spre râu. Unul dintre polițiști a sărit după ei, strigându-i lui Alexandru să-și trimită câinele, iar celălalt s-a plecat spre bărbatul întins în tufișuri. Alexandru i-a dat comanda prietenului său blănos prinde, iar acesta,
parcă așteptând doar semnalul, a sărit ca o săgeată după infractorii care fugeau. În doar 10 minute totul s-a terminat. Ambulanța a venit pentru victima rănită și a fost spitalizată. Alexandru și prietenul său cu 4 picioare au fost invitați să meargă la secția de poliție pentru a da declarații ca martori. Ce frumos e! Bravo! L-au lăudat pe câinele polițiștii, în timp ce stăpânul său semna documentele necesare. A fost bine educat. 10 puncte. Unde ați învățat? A întrebat unul dintre ei pe Alexandru. Lucrează ca un profesionist. Poate să fie angajat. Nu m-am ocupat special de el, a recunoscut băiatul, puțin jenat. El înțelege tot. Dar în acest caz, ați primit o adevărată comoară, s-a entuziasmat interlocutorul. Astfel de câini sunt foarte valoroși. Cum îl cheamă? Alexandru s-a simțit și mai jenat. Încă nu i-am dat un nume. Nu m-am gândit să-mi iau un câine. L-am găsit mic. L-am scos din apă. Pe malul celălalt. Ce? S-a mirat polițistul. Dar așa nu se poate. Trebuie să-i dați un nume. Este un adevărat luptător. Se vede imediat. Așa e, este un luptător, a fost de acord Alexandru. L-am identificat imediat când l-am găsit. Se zbătea și striga pentru a supraviețui, s-a opus până la sfârșit. Atunci să-i spunem luptător, a decis polițistul. Așa vom nota în protocol despre tine, s-a adresat el câinelui. Cetățeanul Zaitsev Alexandru Davdovici cu câine de rasă. Ce rasă are? Nu se știe, a ridicat din numeri băiatul. Veterinarul a spus că este un metiz de ciobănesc sau laica. Cu câine de rasă nedefinită pe nume luptător, a continuat polițistul. A ajutat la reținerea a 2 hoți de buzunare. Știți deja cine sunt? A întrebat Alexandru. Da, a dat din cap polițistul. Identitățile lor ne sunt cunoscute de mult. Nu am reușit să-i prindem niciodată în flagrant. Acum câinele dumneavoastră ne-a ajutat. Bravo! Ești un băiat deștept, a spus din nou polițistul câinelui. Câinele, acum numit, a bătut din coadă în semn de răspuns. Mulțumesc! Nu mai întârziem, a spus, în sfârșit, polițistul. Dacă te gândești să predai acest câine cu coada la serviciu, te rugăm, ne-ar face plăcere, îl vom lua cu mare bucurie. La noi în unitatea cinologică, astfel de câini sunt foarte necesari. Toate cele bune, a spus Alexandru la revedere, iar el și soldatul au ieșit pe stradă. A doua zi, Alexandru s-a întors la vechea sa muncă. Caracterul activității sale era de deplasare. Se plimba prin oraș și prin regiune, coordonând expeditorii și lucrătorii de la depozite. A decis să-l ia pe soldat cu el. Câinele inteligent s-a obișnuit rapid cu noul stil de viață. După micul dejun și plimbare, ieșea împreună cu stăpânul în curte lângă mașină, sărea pe scaunul din față, lângă șofer, și călătorea toată ziua, însoțindu-le pe Alexandru. Când acesta era ocupat, nu deranja, nu lătra, era undeva în apropiere, așteptând cu răbdare până când stăpânul se elibera. Uneori se abătea pentru scurt timp pentru treburile sale canine, dar întotdeauna în limitele auzului. Era suficient ca Alexandru să fluiere, iar câinele credincios se grăbea imediat la mașină. Ajungând, se învârtea fericit ca un titirez, uitându-se în ochi. Salut, stăpâne! Sunt aici, sunt aproape. Te-am așteptat. În sfârșit, te-ai întors. După câteva zile, Alexandru a primit un telefon la muncă de la secția de poliție. Bună ziua! Vrea să vă vadă victima pe care ați găsit-o în parc cu soldatul. Astăzi iese din clinică. A cerut să-l găsiți. A doua zi, în pauza de prânz, prietenii s-au dus la clinică. Prin feroneria înaltă a feronierelor de la sala de așteptare, Alexandru a zărit un bărbat în vârstă, de statură mare, stând în hol. Stai, soldat! A ordonat el câinelui. Așteaptă-mă aici. Mă întorc repede. Câinele a așteptat cu răbdare. Stăpânul a intrat pe ușa albă, iar apoi a apărut din interior, din spatele unui panou transparent și solid, despre care câinele știa că permite să vadă, dar nu permite să treacă prin el. Dincolo de acest panou, stăpânul și o altă persoană, a cărei miros câinele nu putea să-l prindă de aici, s-au strâns mâinile și au vorbit ceva. Au vorbit așa cum știu oamenii. Apoi ușa albă s-a deschis din nou și l-a eliberat pe stăpân, dar și pe celălalt om. Acum câinele a recunoscut mirosul.
Era acela care avea nevoie de ajutor în parc. "Ah, iată-te, apărătorul meu!" a spus omul cu bâlâândețe, apropiindu-se de câine. "Îți mulțumesc, prietene!" Și, aplecându-se, l-a mângâiat între urechi. Câinele a suportat cu stoicism familiaritatea excesivă, pentru că stăpânul nu s-a opus și chiar a mișcat coada politicos. Apoi omul a plecat, iar ei, împreună cu stăpânul, au plecat și ei. Seara, Alexandru, turnându-și ceai, iar câinelui, care între timp a preluat de la stăpânunele obiceiuri umane, de asemenea ceai, dar cu lapte, i-a povestit prietenului său pufoș despre ceea ce acesta nu auzise, aflându-se de cealaltă parte a panoului transparent. "Știi, soldat, se pare că el este un om bogat. Da, și în plus, bolnav. Inima lui mai dă semne. Ce l-a făcut să alerge singur prin parcul inferior? Nu se știe. Dacă nu erai tu, cu greu ar mai fi alergat vreodată. Da, ești un băiat bun, un băiat bun. Și iată, acest salvator al nostru s-a simțit rău, a căzut, a alunecat pe panta și a căzut în tufișuri. La spital l-au spus că a avut un atac de cord. Ai avut noroc că l-ai găsit la timp. Și acum ne invită pe noi să lucrăm pentru el. La securitatea lui, eu ca șef, iar tu ca asistentul meu. Asta e, soldat. Promite să plătească ceva foarte mult. Nu știu dacă avem nevoie de asta? Ne gândim, da, soldat?" Câinele, care a privit atent la Alexandru în timpul acestui dialog în principal unilateral, și-a plecat urechile și a lătrat. "Așa că spun eu, dimineața este mai înțeleaptă decât seara," a fost de acord stăpânul. Între timp, primăvara a intrat complet în drepturile sale. Tânărul aprilie a topit aproape toată zăpada, a spălat cerul înnorat, iar acesta a devenit de o culoare strălucitoare, veselă. Dar pentru Alexandru, această schimbare a readus durerea anterioară, ușor estompată, dar care nu dispăruse încă. La cimitir, pe mormântul soției sale care a murit prematur, era timpul să pună un monument permanent în locul simplei cruci de lemn. Într-una din zilele săptămânii, el și soldatul au ajuns la atelierul corespunzător, unde Alexandru a comandat monumentul de doliu. În acea seară, el a scos în sfârșit telefonul său, pe care nu-l atingea de la ziua tragediei. 3 mesaje noi. Imediat a apărut o notificare veselă. Alexandru, suspinând, a apăsat pe fereastra pop-up. 3 mesaje de la Natalia, cum o iubește și vrea să comande 2 pizza uriașe seara. De asemenea, a cerut să cumpere piersici. Îi plăcea foarte mult piersicile, mai ales când era însărcinată. A fost. O bilă grea s-a așezat în gât, furnicături trădătoare au alergat pe spate. Alexandru, fără să se mai uite la ecran, a șters decisiv toată istoricul din mesagerii și a șters conversația. Apoi s-a întins pe canapea cu fața la perete și s-a liniștit. Câinele credincios, care a stat tot timpul într-un colț, s-a târât ușor mai aproape, a mirosit smartphone-ul care zăcea pe măsuța de lângă canapea, a răcnet ușor la el, supărat pe ceva ce l-a deranjat pe stăpân, și, așezându-se lângă el, și-a pus botul inteligent pe umărul lui Alexandru. După un timp, stăpânul s-a întors, l-a mângâiat pe cap, iar câinele a început să-i lingă fața umedă de lacrimi, lătrând ușor. Nimic, soldat, nimic, spunea stăpânul, mângâindu-le. Totul va fi bine, nu te îngrijora. Iar a doua zi, la muncă, l-a așteptat o surpriză neplăcută. Toți lucrătorii au fost trimiși acasă. Ce, Sania, nu te uiți la știri. Se mirau colegii. S-a declarat carantină, epidemie în lume, virus. Nu mă uit, a fost de acord Alexandru. Ce să mă uit? Și o lună întreagă au petrecut cu soldatul în 4 pereți, ieșind doar pentru necesități și nici măcar la mai puțin de 100 de metri de casă. Acestea erau acum regulile stricte. De asemenea, s-a dovedit că cei care aveau câini s-au aflat, dintr-o dată, într-o poziție mai favorabilă. Oamenilor care nu aveau câini le era permis să iasă doar până la magazin sau farmacie. Și atât, absolut toți, cu excepția câinilor, trebuiau să poarte măști de protecție. Dar soldatul nu era mulțumit de această situație. El, obișnuit cu libertatea, mergea după Alexandru, lătrând, uitându-se în ochi, de parcă întreba ce se întâmplă, de ce stăm închiși. Pandemie, prietene, îi explica stăpânul. Virus, nenorocire. Grozăvie ce se întâmplă.
În această lună de izolare, Alexandru a decis să accepte oferta lui Veniamin Nicolaevici, nefericitul alergător pe care l-au salvat din întâmplare. Îi era foarte milă să-l vadă pe soldat cum se chinuie, fiind obligat să stea toată ziua în apartamentul sufocant. La noul loc de muncă, li s-a promis o casă separată pe un teritoriu imens sub control. Deoarece acum nu era nevoie să meargă la muncă, doar să controleze de la distanță depozitele, Alexandru a sunat la angajatorul potențial, a obținut permisiunea necesară pentru a ieși cu mașina personală undeva, în afară de farmacie sau spital, și, luându-le pe soldat, care era extrem de încântat, a plecat pe traseul necesar. Stăpânul imensului domeniu i-a întâmpinat personal, îmbrăcat în costume de protecție și mască șlem, mai mult asemănător cu un extraterestru decât cu un om obișnuit. Ce vremuri au venit, s-a gândit Alexandru. Bună ziua, Veniamin Nicolaevici! Asta deja pentru cel care îi întâmpina. Foarte bucuros să vă văd. Strângându-i mâna, bărbatul zâmbea fericit. Prin mască, cuvintele sunau surd, de parcă vorbeai la telefon cu o conexiune proastă. Sper că vă va plăcea la noi. Aici s-a auzit un lătrat asurzitor, iar pe peluza din fața casei mari a ieșit un câine alb imens, amenințând cu un răcnet pe cunoscuți. Soldatul și-a aplecat urechile și a adoptat o poziție de așteptare. Blana de pe gât i s-a ridicat, iar coada i-a stat în sus. Dar când câinele atacator s-a apropiat aproape de el, și-a schimbat postura, a zâmbit și a început să-și miște coada, arătându-și loialitatea deplină. Ce? A râs Veniamin Nicolaevici. Nu te așteptai? Dar tu, neascultătoare, de ce ai sărit din nou peste gard? Ha? Te întreb. Câinele alb, frumos, și-a strâns coada pufoasă, s-a plecat la pământ și, unduindu-se cu tot corpul, a început să se tărască spre stăpân, cerându-și scuze pentru fapta sa. După ea a alergat un paznic. Îmi cer scuze, Veniamin Nicolaevici, eu nu am fost atent. Trebuie totuși să o legăm, altfel sare ca o rândunică. Nu trebuie să o legi, a tăiat stăpânul. Nu este nevoie să torturezi o ființă vie. Să se plimbe așa. Uite, acum are un prieten. Împreună le va fi mai vesel. Haideți, dragi salvatori, vă voi arăta totul. Și el, chemându-i pe Alexandru și soldat, s-a îndreptat pe cărarea care ducea de-a lungul unui gard înalt. Aici avem sere, aici o seră, eu lucrez în principal în ea, iar acestea sunt apartament voastre, dacă doriți. Ei bine, vă voi lăsa, explorați, apoi vom discuta. Casa în care li s-a propus să se stabilească era foarte mică, dar prietenilor le era suficient. O mică antreu pătrată, cu o ușă pe o parte, o mică baie combinată pe cealaltă, o bucătărie-salon de aproximativ 16 metri, amenajată ca un studio, tot ce era necesar era acolo, iar finisajul era minunat. O scară din lemn ducea la etaj, unde era o mansardă, un dormitor și o duș. Ce altceva mai era nevoie? Și, cel mai important, să te plimbi cât vrei. Aici constă munca de securitate a teritoriului încredințat. Cu asta, soldatul se descurca excelent. Alexandru avea încredere în el, iar el însuși nu se lăsa mai prejos. Suntem de acord, i-a spus el lui Veniamin după o jumătate de oră, stând la o măsuță joasă în sera de sticlă și privindu-i pe soldat și pe Bel, așa se numea câinele alb al stăpânului, cum se alergau prin curte. Asta e minunat, a dat din cap Veniamin. Sunt foarte bucuros. Securitatea mea este în subordinea voastră. Fostul șef de securitate, un vechi prieten de-al meu, din păcate, ne-a părăsit recent. Veniamin a șters o lacrimă care i-a apărut și, întorcându-se, a început să se uite și el la câinii care se jucau. Și veverița a zâmbit, uitându-se din nou la Alexandru. Așa o numesc. Așa i-a dat numele soția. Bele. Frumoasă. Adică. Deși era o câine de rasă, ciobănesc elvețian, dar era o paznică slabă, doar că știa să latre bine. Veniamin a zâmbit. Deci, ne-am înțeles? Da, a spus Alexandru. Dar nu aș vrea să renunț complet la muncă pentru moment. Cine știe ce va fi acum? Distanța nu mi-a mult timp deocamdată. Desigur, a fost de acord Veniamin, este foarte înțelept. Principalul lucru este să fiți aici, la fața locului, cu soldatul. Veniamin Nicolaevici avea motive să se teamă. El reprezenta o figură destul de cunoscută în cercurile științifice. Om de știință biolog cu renume mondial,
Veniamin Nicolaevici Smecalin se ocupa de cercetări care ar putea revoluționa știința. Casa sa de la țară, înconjurată de un teren imens, a fost deja de 2 ori ținta unor tentative de jaf, iar mulți considerau că infractorii urmăresc acele cercetări științifice. Poliției i-a spus în ziua în care l-au descoperit în parc, Alexandru cu soldatul, că se ocupa cu sportul. Dar nu era așa. Se întâlnea cu un coleg care îi oferea ajutor într-o problemă complicată. Dar în mijlocul unei conversații foarte captivante, a simțit brusc o înțepătură în antebraț și apoi nu și-a mai amintit nimic. Mai târziu, deja în clinică, desigur, a legat aceste evenimente între ele și a realizat că au încercat să le elimine, imitând un atac de cord. Dar a avut noroc. Doza a fost mică, iar acești 2, omul și câinele, l-au găsit repede și a supraviețuit. Și acum nu avea de gând să plece din conacul său, mai ales că circumstanțele se aranjau astfel încât era chiar necesar și de dorit. Sub protecția sigură a acestui câine inteligent și a stăpânului său antrenat și foarte isteț, Veniamin se simțea în siguranță. În plus, acest om, Alexandru, era foarte departe de cercul lui Veniamin. Fost parasutist, acum expeditor, nu stârnea niciun fel de suspiciune. Oamenii de încredere l-au verificat bine și din toate punctele de vedere. În curând, prietenii s-au mutat la noul loc de muncă și de trai cu toate lucrurile necesare. 2 genți și o valiză mică, iată tot ce aveau de împachetat. Alexandru a desfăcut lucrurile, s-a acomodat puțin, a făcut cunoștință cu 4 paznici care acum se aflau sub comanda lui. Ei nu locuiau constant pe teritoriu, se schimbau la ture, 2 zile cu 2 zile. Toți erau băieți buni, știau ce au de făcut. Soldatul se bucura de schimbarea de peisaj. Ca un cățeluș mic, mai întâi a inspectat și a mirosit întreaga vastă proprietate. Domeniul ocupa 2 hectare de teren forestier, iar stăpânii au lăsat cea mai mare parte neatinsă. Așa că copacii din pădure au rămas acolo, chiar și fructe de pădure și ciuperci creșteau, nu au dispărut nicăieri. Această mare proprietate i-a fost alocată lui Veniamin cu mult timp în urmă, pe vremea Uniunii, pentru merite în fața patriei și ca un loc pentru cercetări necesare. În ce consta natura cercetărilor sale științifice, Alexandru nu a fost informat, iar el nici nu avea nevoie de asta în mod special. Treaba lor era să protejeze, iar ei își îndeplineau datoria cu sârguință. 2 paznici își desfășurau în principal serviciul la poartă și în partea economică a domeniului. Alexandru și soldatul făceau câteva ture pe zi în jurul întregului teritoriu mare și, întorcându-se la punctul de plecare, verificau cum stau lucrurile la postul principal. Prima tură era foarte devreme, abia răsărea soarele. Ultima, mult după miezul nopții. Alexandru nu găsea acest regim deloc obositor. Oricum dormea puțin și foarte ușor. Putea, dacă era cazul, să mai doarmă puțin și ziua. Asta era suficient. Soldatul, ca toate câinii cu calități de pază, era pregătit să lucreze non-stop. De asemenea, dormea în pauzele dintre serviciu, ceea ce îl mulțumea pe deplin. Nu trebuia să se îngrijoreze de hrană. Toți erau hrăniți centralizat. Stăpânii aveau un bucătar personal și lucrători în bucătărie care pregăteau mâncare pentru toți, inclusiv pentru servitori. Se putea lua micul dejun, prânzul și cina într-o mică cantină comună la subsolul clădirii economice, care era conectată cu casa mare printr-o galerie acoperită. Sau se putea lua mâncarea gătită cu ei. Alexandru de obicei proceda așa. Nu că s-ar fi ferit complet de oameni, dar era mult mai confortabil pentru el să fie doar cu soldatul. Îi este dor de mine, le explica colegilor săi. Așa s-a obișnuit. Nu pot să-i aduc bolul aici. Și aceasta era o pură adevăr. Câinele credincios nu se atingea de mâncarea sa, câinii erau hrăniți în curte sub un mare acoperiș, până când stăpânul ieșea. Stătea lângă bolul plin, fixându-și privirea pe ușă, așteptând cu răbdare. Acest lucru era folosit adesea de Bele, care își termina repede porția și verifica dacă îl hrănesc mai bine pe noul ei tovară. Soldatul, ca un adevărat cavaler galant, nu se opunea dacă doamna dorea să se asigure de ceva și doar se uita în tăcere cum dispare prânzul său legal în gura simpatică a veveriței. Ei bine, ce mai e, cavaler? Râde Alexandru, ieșind în curte. Hai, am pregătit ceva pentru tine. Așa au trăit, o viață liniștită și liberă, izolați de lumea din jur. Odată, dimineața, în timp ce inspectau teritoriul, soldatul a dovedit din nou că nu mănâncă degeaba. În iarba tânără și suculentă străluceau picături de rouă ca diamante,
Păsările care se treziseră de vreme cântau, iar aroma minunată a pinului se amesteca cu respirația rece a pământului de dimineață, când prietenii au ieșit la prima lor tură zilnică. Îngrădirea din jurul terenului nu era solidă, ci din plasă de sârmă, întinsă între stâlpi de piatră. Așa le plăcea stăpânilor. Veniamin Nicolaevici nu dorea să trăiască ca într-o închisoare, după cum spunea el însuși. Într-un loc, soldatul s-a oprit puțin, mirosind ceva sub un stejar mare, iar Alexandru, mergând încet pe poteca de-a lungul gardului, a văzut brusc un bărbat mic, cu un aspect de vagabond, așezat pentru o mică nevoie lângă gard. Nu a apucat să spună nimic, căci câinele gri, sărind ca un fulger, a sărit peste gard și, așezându-se exact lângă bărbat, s-a prins de pantalonii lui lăsați și a început să-i tragă cu un răcnet. Bărbatul, puțin beat, care probabil nu a reușit să înțeleagă sau să observe ce s-a întâmplat, a sărit pur și simplu din pantalon de frică și, gol, a fugit prin pădure, țipând speriat. Iar soldatul, sărind înapoi, a pus cu mândrie trofeul său de război la picioarele stăpânului. Alexandru a râs cu gura până la urechi, iar câinele inteligent, simțind emoțiile umane, s-a supărat puțin. Cum? Nu mă laudă pentru serviciul cinstit? Stăpânul râde doar de mine. S-a așezat lângă pantalonii aduși și, strângându-și botul într-o grimasă disprețuitoare, s-a întors cu fața în direcția opusă stăpânului. Atunci Alexandru, înfruntându-se, i-a spus serios, cu greu stăpânindu-se de râs: "Bravo, bravo, soldat, dar pantalonii trebuie să-i duci înapoi, drept vorbind." Ia-i și dui. Și pe tot drumul de întoarcere, câinele a mers mândru cu pantalonii în dinți. Iar colegii s-au amuzat mult, auzind de la Alexandru această poveste amuzantă, și s-au întrecut să-l laude pe soldat. "Ah, tu, cățelul gri, nu te lăsa prins de un astfel de câine." Râdea și Veniamin Nicolaevici, aflând despre întâmplarea de dimineață, și îl punea pe soldat ca exemplu pentru veveriță. "Iată un câine inteligent. Știe cine sunt ai lui și cine sunt străini, iar tu, prostule, latri la toți și le fluturi coada ta pufoasă." Iar drăguța veveriță zâmbea doar stăpânului, arătându-și toate dinții ei strălucitori ca perlele. Așa, fără să-și dea seama, prietenii au trăit la noul loc cea mai mare parte a primăverii, verii și aproape toată toamna. A sosit din nou noiembrie, luna în care viața Nataliei s-a încheiat tragic. În această tristă aniversare, el a fost posomorât și tăcut, nu a venit la masă și la toate întrebările colegilor a răspuns monosilabic, invocând o durere de cap. Bietul soldat, simțind starea stăpânului, mergea după el ca o umbră precaută, dându-se uneori cu botul umed de palma lui. La mijlocul zilei, Alexandru nu a mai putut suporta, s-a scuzat de la Veniamin și a plecat la cimitir, dar l-a lăsat pe soldat la post, ordonându-i să-l aștepte și să păzească. La mormântul recent făcut al soției sale, a stat mult timp, vorbind, ca de obicei, cu Natalia și cu fiica sa nenăscută. "Bună, dragi mei! Ce mai faceți? Eu și soldatul ne descurcăm, trăim acum la țară. Lui îi place atât de mult frumusețea, spațiul. Iar mie nu-mi pasă unde să mă plictisesc fără voi." Alexandru a suspinat greu. "Avem aici o pandemie, așa stau lucrurile. În spitale este groaznic ce se întâmplă. Oamenii sunt aduși cu sutele și miile. Complexele sportive sunt transformate în spitale, iar apartamentul nostru îl închiriez deocamdată. Oamenii s-au dovedit a fi buni, ordonați, așa că nu te îngrijora." Și a mai vorbit puțin cu soția sa, povestind ultimele noutăți. Revenind la locul de muncă, Alexandru a descoperit o ambulanță în curte. S-a dovedit că soția lui Veniamin, stăpâna, este internată în clinică. Și aici s-a strecurat virusul viclean. În timp ce era toată agitația, Alexandru l-a luat pe soldat cu el în casă. Dar el tot se îngrijora, se uita pe fereastră, până când, în cele din urmă, stăpânul nu a strigat la el. Atunci câinele supărat s-a așezat, mormăind la ușă și, tremurând nervos, a stat, ascultând sunetele care veneau de afară. Când carul cu targa a plecat, Alexandru l-a lăsat să iasă. Era timpul cinei, iar câinele, contrar obiceiului, a sărit ca o săgeată spre ușa care ducea în cantină. Alexandru nu putea să-și creadă ochilor. A intrat înăuntru pentru a-și lua mâncarea, iar soldatul, aproape că l-a doborât, s-a strecurat între picioarele lui și, cu un răcnet, s-a îndreptat spre ușa de sticlă din interiorul camerei, care ducea mai departe în galerie. Aici Alexandru a înțeles că ceva nu este în regulă și a decis să-i ofere câinelui ocazia să arate despre ce este vorba.
A deschis ușa pentru soldat și l-a urmat. Câinele, bucurându-se că l-au înțeles, și-a plecat botul spre podea și, cu un mormăit stins, a început să meargă, mirosind pe galerie. A prins urma, s-a gândit Alexandru. Urmând câinele, deschidea ușile necesare, trecea prin coridoare, camere, urca scările și, în cele din urmă, a ajuns la o ușă mare și masivă din lemn cu o mică fereastră de sticlă sus. Ușa se afla la etajul superior al conacului. Alexandru nu fusese niciodată aici și, în timp ce mergea după câine, nu întâlnise nicio ființă vie, iar câinele, ajungând la acest punct, s-a așezat la prag și-a ridicat blana de pe gât și, mirosind sub ușă, a început să răcnească neîncetat. Alexandru a atins mânerul ușii. Era închis. Dar ceva nu era în regulă. În asta nu avea nicio îndoială. Stai aici, i-a ordonat el prietenului său pufoș. Păzește! Mă întorc repede. Câinele nu a avut nevoie de explicații de 2 ori. El de asemenea, nu intenționa să plece de aici nicăieri. Alexandru a coborât pe scări la etajul de mai jos și a văzut o femeie îmbrăcată în haine de lucru, mergând pe coridor. Îmi cer scuze, vă rog, a strigat el către ea. Vă rog să-i chemați pe băieții mei de la etajul de jos să vină să găsească cheia de la ușa cu fereastra de la etajul superior. Nu am telefon și nu pot lăsa câinele singur pentru mult timp, i-a explicat Alexandru. Aceasta este biroul stăpânului, s-a mirat femeia de serviciu. Nu lasă pe nimeni să intre, iar cheia o are doar el. Totuși, insista Alexandru, chemați paznicii. Bine, a dat din cap femeia de serviciu și a coborât scările. Nu a reușit să dispară din vedere, când una dintre ușile de la etajul 2 s-a deschis, iar pe platforma scării a ieșit însuși Veniamin Nicolaevici, îmbrăcat în costum de casă și cu un halat aruncat deasupra. Avea o expresie tristă. Alexandru? S-a mirat el. Ce faci aici? Luptătorul m-a adus sus, a explicat tânărul. El a fost atât de nerăbdător să intre și îngrijorat, încât am decis să verific personal despre ce este vorba. Acum stă lângă biroul dumneavoastră și mârie. Hai să vedem ce se întâmplă, s-a îngrijorat Veniamin. Nu, a protestat Alexandru. Nu trebuie să mergeți acolo. Este prea periculos. Dați-mi cheia. Acum băieții vor veni, vom evalua situația. Bine, a fost de acord Veniamin, întorcându-se în cameră și aducând un bung de chei. Aceasta este, a arătat el către Alexandru. Dar vă rog, sub responsabilitatea dumneavoastră personală. Acolo sunt documente foarte valoroase. Desigur, a dat din cap Alexandru. Nu vă faceți gris. Pe scări s-au auzit pași, iar Vadim, unul dintre băieții de la postul de stradă, a apărut. Me-ați chemat? A întrebat el. Petruha a rămas jos. Corect, a aprobat Alexandru. Hai, trebuie să verificăm biroul. Împreună s-au urcat înapoi pe 2 etaje și l-au găsit pe luptător în aceeași poziție de vigilență, stând lângă ușă. Văzându-le pe stăpân, a mișcat de câteva ori coada și a lăsat din nou capul în jos, sub ușă, mirosind ceva și mârâind amenințător. Așadar, a spus Alexandru cu voce joasă, eu deschid ușa, intru, tu rămâi afară, păzești ieșirea. Înțelegi? Vadim a dat din cap în semn de aprobat. Alexandru a introdus cheia în broască și a întors-o odată. Încuietoarea a scârțâit ușor, iar ușa s-a deschis în interior. O încuietoare proastă. A apucat să se gândească Alexandru, iar luptătorul a intrat deja, împinându-și botul prin deschiderea formată. În interiorul camerei mari, fără să se gândească, s-a îndreptat spre un imens ercher și a început să smulgă perdeaua, sărind frenetic în jur. Din spatele perdelei s-a auzit un foc de armă, iar câinele, țipând, a căzut pe parchet. Alexandru, blestemându-se că nu a luat din casă nici armă, nici telefon, căci venise doar pentru cină, a sărit pe perdeaua care se clătina, strigându-i lui Vadim, vino aici. Acesta nu s-a pierdut cu firea și, după câteva secunde, ei doi, împreună cu Alexandru, deja îi strângeau mâinile tânărului care se ascunsese după perdea. Poliția a sosit destul de repede, iar ambulanța veterinară, de asemenea. Criminalul a fost dus la o adresă cunoscută, la închisoare, iar câinele cu stăpânul său la o clinică veterinară de urgență. Din fericire, glonțul a lovit câinele în umăr, iar organele vitale nu au fost afectate. Aproape toată noaptea Alexandru a stat în sala de așteptare a clinicii veterinare, așteptând să se termine operația, iar apoi,
până când prietenul său credincios s-a trezit din anestezie. În acest timp, aproape tot personalul a reușit să exprime, într-un fel sau altul, admirația lor, ca stăpân al unui câine de luptă atât de inteligent. Cum ați reușit să-l educați atât de bine, i-a spus o femeie doctor, ieșind după operație. Foarte multe câini în situația lui, după traume auto, de exemplu, se comportă fie agresiv, fie în șoc și se tem de tot, încearcă să muște medicii, se răzvrătesc, iar al vostru, deși a simțit o durere acută, a reușit chiar să înlingă mâna, deși eu îi făceam o injecție în acel moment. Așa este el. A fost de acord Alexandru, zâmbind, curajos și bun. L-am numit așa. Luptător. Ai, ce minunat! S-a entuziasmat doctorița. Dar cum îi spuneți pe scurt? Pe scurt? S-a gândit Alexandru. Nu știu chiar. Nu folosim diminutive cu el. Știu, a spus doctorița, ridicându-și buzele cu bucurie. El este luptător, deci putem să-l numim boi, asta înseamnă băiat. Îi spun adesea băiat, i-a spus Alexandru. Știe și el asta. Acum mergeți acasă, i-a spus doctorița. Trebuie să vă odihniți și dumneavoastră. Dar dumneavoastră? A întrebat Alexandru. Nu plecați? Sunt de serviciu non-stop, a râs femeia. Am o muncă. Voi pleca dimineața. Și eu voi pleca dimineața, doar că împreună cu prietenul meu, a declarat Alexandru, așezându-se confortabil în fotoliul din sala de așteptare. Dacă nu vă deranjează, voi dormi puțin aici. Ce să vă fac? Avem o cameră specială pentru proprietari, o zonă de așteptare exact pentru astfel de cazuri. Haideți, vă voi conduce. Acolo avem și o mașină de cafea, și un cooler. Atunci vă invit la o cafea, a zâmbit Alexandru, înclinându-se ușor. Pentru că ați salvat băiatul meu. Oh, nu i-a amenințat nimic, în afară de o mare pierdere de sânge, s-a rușinat femeia. În general, a avut noroc, nici măcar ligamentele nu au fost afectate. În câteva săptămâni va fi ca nou. Atunci să sărbătorim asta cu o ceașcă de cafea, a zâmbit Alexandru. Nu toată lumea are parte de așa noroc, a spus el, brusc întristat. Femeia s-a uitat atent la el, dar nu a spus nimic. Au ajuns la o cameră mică, unde era o canapea mare și joasă, 2 fotolii și o masă de cafea. În colț, pe un suport, se afla o mașină de cafea și un cooler, iar pe peretele din față un televizor. Au făcut fiecare câte o ceașcă de cafea, iar Alexandru a turnat și a adus-o, iar prietena lui a fost invitată să se așeze pe canapea și să se odihnească. Iată, vă rog. Și a pus în fața ei ceașca cu băutura fierbinte. Mulțumesc, sunteți foarte amabil, i-a mulțumit ea. Chiar vă sunt foarte recunoscător, a recunoscut Alexandru, sorbind din ceașcă. Căci, în afară de luptător, nu mai am pe nimeni. Au tăcut, bucurându-se de liniște și de cafeaua fierbinte. Deodată, Alexandru s-a trezit și s-a lovit cu palma în frunte. Doamne! Nici măcar nu am întrebat cum te cheamă. Îmi cer scuze, probabil din cauza stresului. M-am îngrijorat foarte mult pentru prietenul meu. Irina, a spus femeia. Irina Ignatievna. Pentru pacienți. Mai bine spus, pentru stăpânii lor, a râs ea de gafa ei. Dar pentru prieteni, pur și simplu Irina. Îți mulțumesc încă o dată, Irina Ignatievna, a spus sincer Alexandru. Sper că eu și Boi vom avea ocazia să vă răsplătim cum se cuvine. Oh, deja l-ați numit Boi, este un progres. Dar trebuie să plec. Odihniți-vă. După plecarea ei, Alexandru, stând în fotoliu, a adormit puțin, apoi s-a trezit, s-a uitat la ceas și a realizat că mai sunt doar 30 de minute până la 8. Asta înseamnă că în curând va putea să-și ia luptătorul acasă. A ieșit în coridor, iar de acolo a ieșit afară, să se plimbe puțin și să se dezmorțească. Ocolind clinica, a simțit că îi este foame, s-a urcat în mașină și a mers la cel mai apropiat fast food, care era deschis de dimineață. Acolo a mâncat și a cumpărat pentru personalul clinicii 2 pizza mari. Revenind la clinică, le-a lăsat la biroul de recepție, a ascultat mulțumirile și a mers să-și ia băiatul cu coadă. Irina nu mai era acolo, iar un alt doctor, un tânăr care semăna mai mult cu un student, i-a dat documentele de însoțire, externarea și lista de recomandări. Mergeți. Acum,
drept înainte pe coridor până la zona de spitalizare. Acolo este o ușă pe dreapta cu un semn. Mergeți acolo. Luptătorul dumneavoastră este în prima cameră. Câinele, văzându-și stăpânul, a început să fluture coada și să zâmbească. Salut! Mi-a fost atât de dor. Alexandru s-a apropiat de el și l-a sărutat direct pe nasul său negru și lucios. Ești eroul meu, i-a spus el. Câine bun, foarte bun. Băiat. Minunat. Acasă, în conacul eroului cu 4 picioare, îl aștepta o primire festivă. Însuși stăpânul Veniamin Nicolaevici l-a întâmpinat ca pe un oaspete de seamă. Special pentru luptător au fost pregătite cele mai delicioase bucăți de carne, vitamine, medicamente, doar ca să se recupereze mai repede. Dacă nu erai tu și stăpânul tău, munca vieții mele ar fi fost în zadar, a spus Veniamin. Acum sunt veșnic datorii. Dar eu nu am făcut nimic, a spus Alexandru, rușinat. Totul este meritul luptătorului. Luptător? S-a mirat Veniamin de noul nume al câinelui. Da, a dat din cap Alexandru. Am decis că merită un nume drăgălaș, diminutiv. Oh! A exclamat Veniamin, merită tot ce-și dorește. Dar Boi nu dorea nimic, în afară de a fi alături de stăpânul său drag. Să se plimbe cu el, să păzească proprietatea, să se bălăcească în râu vara și în zăpadă iarna, să stea liniștit lângă el în serile lungi și liniștite, nu este asta limita visurilor oricărui câine devotat? Ca omul, care îi reprezenta întreaga lume, să fie mereu aproape. Câinele Eru s-a recuperat repede. După câteva zile, a încetat să mai șchiopăteze pe 3 picioare, a început să calce cu încredere pe cel rănit. Încă câteva săptămâni a mai șchiopătat și a început să alerge normal, ca și cum nu ar fi fost bolnav. Rana lăsată de glonțul criminalului s-a vindecat repede, s-a acoperit cu blană nouă, iar în curând nu mai era de găsit. Iar stăpânul conacului a organizat o adevărată anchetă pentru paznici, excluzându-le pe Alexandru cu Boi. Cum ați lăsat să scape acest nenorocit? Căci el nu a trecut prin gard. Nu am văzut pe nimeni străin, în afară de medici și asistenți, care au venit cu ambulanța. Paznicii se apărau. O anchetă ulterioară, cu implicarea poliției, care l-a interogat pe infractorul prins, a scos la iveală următoarele. Un spion înarmat a pătruns în casă, deghizându-se în asistent medical. S-a dovedit că el se afla de mult timp în apropiere, observând zilnic casa și rutina de viață din ea, căutând cea mai bună modalitate de a pătrunde în perimetrul bine păzit. Văzând cum sosește ambulanța, a văzut în aceasta șansa sa. A sunat rapid, iar complicii i-au adus imediat uniforma necesară. Îmbrăcat în uniforma asistentului medical și cu o mască, pătrunzând prin poarta lăsată deschisă în agitație, nu a stârnit niciun fel de suspiciune din partea paznicilor și a celor din casă și, fără îndoială, ar fi atins scopul său, dacă nu ar fi fost nasul sensibil al luptătorului și intuiția fidelă a stăpânului său. Irina, doctorița veterinară care l-a tratat pe Boi, în mijlocul turei sale, nu se aștepta să vadă următoarea scenă. Prin ușa deschisă a biroului a apărut o față de câine vicleană, ținând în dinți un buchet simpatic format din câteva crizanteme și trandafiri, iar apoi a intrat și el, dar și darul cu 4 picioare, și, apropiindu-se de ea, a așezat cu grijă florile la picioarele ei. Boi, dragule, de unde ești? S-a mirat și s-a bucurat Irina. Ce buchet simpatic! Ești un adevărat gentleman. Câinele, așezându-se pe picioarele din spate, și-a ridicat pe cele din față și a făcut o mișcare adorabilă. Oh, tu, dragul meu! S-a entuziasmat doctorița. Ai, ce minunat! Venim la dumneavoastră cu o vizită de mulțumire, i-a spus Alexandru, intrând în birou în urma lui Boi și zâmbind. Vă mulțumim foarte mult! Iată, acesta este și pentru dumneavoastră. I-a întins o cutie uriașă de bomboane de ciocolată. Suntem datorii față de dumneavoastră. Ei bine, ce să zici, s-a rușinat Irina. Nu era nevoie. Și asta nu este tot, a spus Alexandru. Eu și Boi vă invităm la cină la restaurantul Dog Friendly, dacă nu vă deranjează. Oh, ce minunat! Acolo este permis cu câinii? Da, cu câini bine educați, a precizat Alexandru. Ei bine, sunt sigură că Boi este bine educat. Da, nu a fost nevoie să le duc, a spus Alexandru. El s-a educat singur. L-am găsit. L-am scos din apă înghețată acum aproape 2 ani. Ce spui? S-a mirat Irina.
Și unde? Aici, în apropiere, în orașul vechi, lângă podul pietonal. Știu că în apropiere este un adăpost pentru câini ciobănești est-europeni și malinos, a spus Irina, gândindu-se. Am fost de câteva ori la ei pentru apeluri. Ce este un malinos? A întrebat Alexandru, care nu se pricepea prea bine la rasele de câini. Acestea sunt câini ciobănești belgieni, una dintre varietățile rasei lor naționale. Acum sunt câini destul de populari, cunoscuți pentru salturile lor, inteligența strălucitoare și abilitățile de dresaj. Boi iubește foarte mult să sară, a zâmbit Alexandru, și poate să sară destul de sus. Mi s-a părut imediat că seamănă cu un metis de malinos și cu o altă rasă mare de câine, a răspuns Irina, gândindu-se. Poate că din întâmplare s-au împerecheat două câini de rase diferite, iar stăpânul adăpostului a decis astfel să scape de puii nedoriți. Așa pare, a fost de acord Alexandru, dar este prea crud. Eu nu l-am scos din apă ca pe un cățel orb. Avea deja aproape o lună. Oricum, acum este viu și sănătos, și toți sunt mulțumiți, a zâmbit Irina. Au mai discutat puțin, au mai băut câte o ceașcă de cafea în camera de odihnă, iar Boi a primit un biscuit dulce. Apoi Alexandru și prietenul său credincios s-au despărțit de Irina și au plecat, stabilind data cinei planificate, vineri. Irina a rămas să-și termine tura, iar aproape pentru prima dată în mulți ani, a avut senzația că viața nu este o continuă bandă neagră. Cândva era și ea fericită, era iubită, iar acum tot ce îi mai rămăsese era această muncă. O muncă bună. I-a plăcut întotdeauna, căci încă din copilărie Irina visa să devină veterinar, să trateze pisici și câini, papagalii și porcușori de Guinea. Și visul ei s-a împlinit. Dintr-un sătuc mic din Ural a venit în marele oraș să învețe, pentru a deveni noul doctor Aibolit. Visa, de asemenea, să deschidă cândva propria clinică veterinară și să o numească nu oricum, ci exact Dr. Aibolit. La universitate a învățat bine și se angaja seara ca asistentă într-un spital uman adevărat. În general, a văzut multe, dar asta nu a descurajat-o deloc de la specializarea aleasă. Îi era întotdeauna mai milă animalele decât oamenii. La spitalul de traumatologie, unde lucra, tânăra Irina s-a întâlnit curând cu un medic chirurg, un bărbat foarte atrăgător, aproape de 2 ori mai în vârstă decât ea. Pasiunea a acoperit tânăra studentă cu totul, iar ea s-a aruncat în ea cu tot maximismul specific tinereții și cu o credință necondiționată în iubitul ei. La început, Eugen Victorovici a fost foarte bâlând și atent cu ea. Plătea chiria. La insistența lui, Irina s-a mutat acolo din căminul studențesc. Îi cumpăra diferite lucruri scumpe, o vizită adesea în noua ei cuib și, la locul de muncă în spital, nu odată s-au închis în sala de bandajare pentru a-și reduce stresul între ture. Ca urmare, după câteva luni de relații tumultoase, Irina a rămas însărcinată. Își amintea acum dialogul care a avut loc între ea și iubitul ei când i-a spus despre situația ei. Un copil? El părea că nu era foarte surprins de acest fapt, dar nici nu a arătat o bucurie specială. Hai să te programezi săptămâna aceasta la Smirnova, ea va face tot ce trebuie. Tot ce trebuie? Nu a înțeles Irina. Oh, ce naiva am fost atunci! Ei bine, a dat din cap Eugen. Vorbiți cu ea mâine. Irinei i s-a părut că el se referea la un control ginecologic, pentru a se asigura că totul este în regulă cu ea și cu viitorul copil. Așadar, la cabinetul necesar, după o săptămână, a venit fără nicio gândire ascunsă. Prohorova, o femeie ginecolog în vârstă, destul de plinuță, era o adevărată expertă în domeniul ei. Da, a răspuns timid Irina. Care este termenul? A întrebat femeia, desfăcând instrumente de temut pe o față de masă albă. Se pare că aproximativ 4 săptămâni. Se pare. Ții calendarul? Nu am timp. S-a făcut roșie Irina. Eu încă învăț. Toți învață, a spus brutal ginecologul. Nu este pentru mine. Fii mai atentă de acum înainte. Hai să începem. Cum așa? Irina încă nu înțelegea nimic din ceea ce se întâmpla. Doamne! A dat ochii peste cap ginecologul. Pe viu, așa cum. Anestezia costă și ea bani. Deci pentru tine, iubitul tău va plăti. Oricum, intră. Dar de ce anestezia? Nu este necesară pentru un control? Dar ai venit aici pentru un control? S-a mirat ginecologul. Atunci, draga mea, ai greșit ușa.
Consultația ginecologică este la etajul de jos. Și aici ce este? Simțind cum îi vine rău, cu greu respirând, a întrebat Irina. Aici este patologia, a strigat doctorița. Și aici eu curăț astfel de tinere proaste ca tine. Voi spuneți că? A început să-i vină în minte Irinei. Aha, așa că ce, vom continua să ne prefacem sau să începem în sfârșit? Nu, știți, a bâigeuit Irina, retrăgându-se spre ușă, ați înțeles totul greșit. Ah, așa. Eu înțeleg totul corect de obicei. Se pare că tu nu ai înțeles când te-ai culcat cu iubitul tău. Da ce? Irina s-a oprit, neputând să termine fraza, și a ieșit ca o săgeată din cabinet, trântind ușa. Seara, între ei doi a avut loc un dialog substanțial pe tonuri ridicate, din care Irina nu a reținut mare parte. Era atât de stresată atunci, dar a înțeles bine că acest copil nu-l va naște și nu-l va crește singură. Așa că, la nici 20 de ani, a devenit mamă singură. Desigur, a fost foarte greu pentru ea, îngrozitor de greu. Studii, muncă, un bebeluș. S-a transferat la cursuri de zi la universitate, s-a angajat la o clinică pe jumătate de normă, iar fetița a trebuit să fie dusă la o grădiniță privată la doar 3 luni și ceva. Acele zile le-a amintit ca un maraton nesfârșit de insomnie. Hrăniri nocturne, trezindu-se la bebeluș la fiecare 2-3 ore. La 6 dimineața trezirea, îmbrăcatul, căruciorul, bucătăria de lapte, grădinița, munca la clinică până la 15 ore, luând fetița de la grădiniță, acasă reușind să facă ceva, să calce, să facă curat, să spele, să hrănească pe croită. La 8 seara, încă o tură pe jumătate de normă până la 11 ore. Copilul acasă singur, în pampers, în pătuțul închis cu bare lungi. La 12 a venit, a hrănit-o, cum a adormit, nu-și mai amintește. Așa a rezistat timp de 6 luni. Apoi a expirat chiria plătită în avans, un cadou de rămas bun de la frumosul chirurg. Și-au fost dați afară pe stradă. În căminul studențesc nu o vor prinde cu copilul. Irina a fost nevoită să ia o pauză academică și să se întoarcă acasă la părinți. Acolo, desigur, a suportat o furtună întreagă de indignare, dar treptat totul s-a liniștit. Mama, devenită brusc bunică, s-a atașat de nepoată. Tatăl s-a mai îmblânzit. Lăsând-o pe micuța Victoria la ai săi, Irina s-a întors la universitate. A lucrat din nou, doar că la o altă clinică. A învățat, a dat examene. De câteva ori pe an mergea în vacanță acasă la fetiță și la părinți. În ultimul an a întâlnit un om bun, onest, un văduv cu un băiețel mic. S-au cunoscut din nou la spital. Unde altundeva. Nu avea timp să se plimbe pe stradă în acele vremuri. Nu s-au întâlnit cu adevărat. Din nou, nu aveau timp. Se vedeau uneori. Dar și aceste întâlniri scurte le-au fost suficiente pentru a înțelege că se iubesc. Igor, așa se numea noul ei bărbat, după câteva săptămâni i-a propus să se căsătorească, iar Irina a fost de acord. Nu a organizat o nuntă grandioasă, nu era nevoie. S-au mulțumit cu o simplă căsătorie, fără oaspeți și petreceri. Au început să trăiască în apartamentul lui Igor. El câștiga bine, era arhitect, avea un birou mic, dar stabil în dezvoltare, construcție și design. Irina a luat-o pe fetiță, iar ei au trăit câțiva ani fericiți ca o familie unită. Tata, mama și 2 copii, el avea un băiat, ea o fetiță. Se gândeau să-i crească pe amândoi ca pe proprii lor. Igor intenționa să o adopte pe Victoria, iar ea să-l adopte pe micuțul Vitalic. Totuși, birocrația a fost amânată pentru mai târziu, pentru vremuri mai liniștite. Irina tocmai termina universitatea, iar acasă aveau multe de făcut. Construiau o casă mare la țară. Dar într-o zi, Igor a plecat într-o călătorie de afaceri pentru firma lui și nu s-a mai întors acasă nici a doua zi, nici în săptămâna următoare. Irina a început să-l caute, a mobilizat toate serviciile. Dar Igor a dispărut fără urmă. Au găsit doar mașina lui lângă râu și lucrurile împrăștiate în jur. Așa cum au spus anchetatorii, este posibil ca acest lucru să fie legat de afacerea lui, iar el, se pare, a deranjat pe cineva. A spune că Irina a fost în stare de șoc înseamnă a nu spune nimic. Ea pur și simplu nu voia să trăiască, nu putea să respire. A dus copiii la mamă, s-a închis în apartament și pur și simplu a stat întinsă, privind în tavan, așteptând propria moarte. Mama ei a salvat-o,
îngrijorată că fiica ei nu răspunde la apeluri. Irina nu a mâncat și nu a băut de câteva zile și nu reacționa la nimic. A fost internată într-un centru de reabilitare socială, unde ajutau oamenii care se aflau în situații similare. Acolo, treptat, a început să-și revină. Asta este de la cine trebuie să învățăm, s-a gândit Irina, îngrijind câinii și pisicile nevoiașe la clinica veterinară. Să învețe bucuria vieții, bucuria de a exista. Atâta timp cât suntem în viață, putem împărtăși cu cineva acel singur lucru pe care nimeni nu ni-l poate lua, pe noi înșine. Chiar și cel mai neînsemnat, nevoiaș și umil poate împărtăși cu o altă ființă dragostea sa. Asta este esența vieții, în sacrificiu de sine. Gândurile acestea îi aduceau lui Irina ușurare. Amărăciunea și dezamăgirea pierderii unei persoane dragi se transformau treptat în bucuria de a putea oferi cuiva sinele ei, căldura, grija, viața ei. Așa s-a întors, s-a reintegrat în societate. S-a angajat ca medic stagiar la clinica veterinară și, după un timp, după ce și-a confirmat calificarea, a început să practice singură. Victoria, fiica ei, și Vitalic, fiul lui Igor, locuiau la bunica, mama Irinei. Iar Irina venea la ei în weekenduri. Se gândea să-l adopte pe Vitalic, căci nu mai avea pe nimeni în afară de ea. Vineri, la sfârșitul turei ei de lucru, au venit Alexandru și Boi, îmbrăcați frumos, veseli, și i-au adus un cadou, un cactus amuzant într-un ghiveci, cu lăbuțe care ieșeau în toate direcțiile, asemănătoare cu un gnom mic și amuzant. Toți trei s-au urcat în minivan și au mers la restaurant, unde era deja rezervat un loc. Acolo au petrecut o seară minunată, foarte veselă și pozitivă, degustând preparatele din meniu și râzând de câinele care, stând pe canapea la masă cu ei, nu putea să creadă că poate mânca direct din farfurie. Întorcându-și capul inteligent dintr-o parte în alta, se uita neînțelegător la stăpân și se plângea, parcă întrebându-se de ce se întâmplă toate acestea. Știu că nu am voie să mănânc de pe masă. După câteva minute, Alexandru, îndurându-se de prietenul său, i-a pus mâncarea pe podea, iar câinele a început să se răsfețe cu diverse bunătăți. Apoi, cu permisiunea oamenilor, a mers să se prezinte tuturor celor care erau pregătiți pentru asta. S-a mirosit cu un pudel mic care sărbătorea ziua de naștere a fratelui său uman mai mare. S-a uitat la doi pisoi siamezi care stăteau într-o mare cușcă de sticlă și făceau pe indiferenții față de ceea ce se întâmpla în jurul lor. Și, în confuzie, a ascultat replicile sarcastice ale unui mare papagal gri, vechi de prin zonă, care i-a spus lui Boi că nu are voie să-l atingă pe Jora cu mâinile și că Jora este șeful aici. Asta a fost prea mult pentru câinele sensibil, așa că a considerat că este mai bine să se întoarcă la stăpân. Așezându-se confortabil sub masă, Boi și-a pus botul pe piciorul lui Alexandru și a suspinat mulțumit. S-au întors acasă aproape de miezul nopții, pentru că după cină au mai mers la o plimbare pe malul apei. Din memorie, Alexandru își amintea că în jurul acelei ore a găsit micul Boi, zbătându-se din ultimele puteri în apa înghețată. Toți trei, împreună cu Irina, au ajuns la acel loc, au stat puțin la ultima treaptă a vechiului pod, s-au uitat la apă, deja acoperită cu un strat subțire de gheață. Iarna a venit mai devreme anul acesta, așa că s-au întors pe drumul de întoarcere. Din acea zi, au început să se vadă mai des. Se plimbau împreună. Alexandru și Irina mergeau la film, la expoziții, uneori la o cină. Au fost și la acel adăpost unde Irina s-a vindecat complet de tragedia trăită. Ajutau voluntarii, aduceau hrană pentru animale și luau câțiva câini de companie la plimbare. Boi, care de obicei era foarte gelos pe stăpânul său în prezența altor câini, nu se opunea deloc la astfel de activități, înțelegând că aceștia sunt nevoiași. Treptat, Irina și Alexandru s-au apropiat foarte mult, împărtășindu-și poveștile triste ale vieților lor. Alexandru a ajutat-o mult pe Irina, care nu avea mașină, și de câteva ori au mers împreună la cimitirul orașului pentru a vizita mormintele celor dragi. Apoi, Alexandru s-a întâlnit cu Vitalic și Victoria. Weekendul l-au petrecut la mama Irinei, la țară. Câinele nu s-a despărțit de copii și s-a jucat cu ei toată ziua, iar copiii erau foarte fericiți că au avut parte de o astfel de sărbătoare. Alexandru simțea că relația cu Irina nu era doar o prietenie, dar nu se punea problema să devină unul pentru celălalt ceva mai mult decât prieteni. Au respectat cu strictețe limitele personale și invizibile, respectându-se reciproc încrederea fragilă care s-a stabilit între ei. Se pare că nu era încă momentul pentru ei să experimenteze din nou rezistența, să se lege cu fire invizibile de o nouă persoană. Au trecut 3 luni. Totul părea bine, atât la muncă,
cât și în viața personală. Dar într-o zi, Alexandru a început să se simtă rău. Îi durea capul, tot corpul îl durea, ochii păreau că sunt umpluți cu plumb și era foarte greu să respire. Seara, arsenalul de remedii acasă s-a epuizat și a avut febră mare. Subordonații săi s-au îngrijorat și i-au spus lui Veniamin Nicolaevici despre starea șefului lor. Au chemat un medic, iar acesta, informat despre simptomele pacientului, a adus cu el un test rapid pentru noul virus viclean. Rezultatul a fost pozitiv. Conținutul de oxigen din sânge era, de asemenea, insuficient. Pacientul trebuia să fie spitalizat de urgență. După o jumătate de oră, ambulanța îl transporta pe bolnav la spitalul infecțios din oraș. Veniamin Nicolaevici a făcut câteva apeluri, iar pe Alexandru l-au dus într-o boxă separată, îmbunătățită, la parterul secției, lângă postul de observație care funcționa non-stop. Desigur, au adus și cele mai bune medicamente și preparate necesare. Cu toate acestea, a doua zi starea pacientului s-a agravat. Oxigenul din sânge a scăzut și mai mult, analizele erau descurajante, iar prognoza medicului era, de asemenea, sumbră. Alexandru a fost conectat la un aparat de ventilație mecanică. Într-o stare semiconștientă, totuși nu a uitat să sune și să o anunțe pe Irina că întâlnirea lor planificată este amânată. Ea s-a îngrijorat, a sunat la spital, întrebând medicii despre starea bolnavului. Apoi a venit, a vorbit cu medicul curant, dar nu a fost lăsată să intre în salon, riscul de infectare era prea mare. Câinele său, Boi, nu mai era el însuși de când stăpânul său a fost dus undeva cu o mașină mare cu sirene. Refuza să lucreze, nu mai făcea tururi, nu se juca cu veverița și aproape că nu mânca nimic. Stătea lângă căsuța lor pe verandă, cu capul pe labe, așteptând. Noaptea, paznicii îl lăsau înăuntru, dar ușa nu era încuiată. De dimineață, Boi ieșea, apăsând clanța cu laba, își făcea rapid nevoile zilnice și se întorcea din nou pe verandă. Uneori se apropia de poartă, se ridica pe labele din spate, își băga botul între barele gardului, mirosind zgomotos aerul și uitându-se în direcția în care fusese dus Alexandru. Bietul câine se întrista. Oamenii îl compătimeau. Nu-i nimic, nu-i nimic. În curând stăpânul tău se va face bine și va veni înapoi. Dar Alexandru nu se îmbunătățea, în ciuda tuturor eforturilor medicilor. În fiecare zi se simțea tot mai rău. În cea mai mare parte dormea, fiind sub influența medicamentelor, sau se afla într-o stare confuză, fără să știe ce an este sau ce zi. Aproape după o săptămână sau o lună, părea că s-a făcut mai bine. Chiar a sunat-o pe Irina și a rugat-o să aducă pe Boi, pentru ca câinele, care suferea tot acest timp, să se liniștească puțin, văzându-le măcar prin fereastră. Irina a făcut așa. A venit și l-a adus cu ea pe Boi. Veniamin Nicolaevici a sunat la medicul șef și a explicat situația, cerând să fie lăsat să intre în curtea spitalului. Boi, ajungând în spatele gardului neplăcut, unde, cum știa el fără greș, se afla stăpânul său prețios, a întins lesa până la maximum și a tras-o pe Irina direct spre fereastra unde se afla salonul lui Alexandru. Ridicându-se pe labele din spate, cu nasul umed și negru lipit de sticlă, a observat interiorul, unde pe patul alb, învăluit în frânghii colorate, se afla întins prietenul său drag. Irina a sunat la telefon, iar Alexandru, cu o mână slabă, liberă de tuburile sistemului, i-a făcut cu mâna lui Boi prin fereastră. Câinele a văzut cum buzele stăpânului s-au mișcat, numindu-le pe el. Nu putea să deușească cuvintele, dar, învățând de mult să ghicească din buze, expresia feței și mimica ce spunea stăpânul, a înțeles că Alexandru i-a spus că este un băiat bun și i-a ordonat să aștepte. Ei bine, ordinul este ordin, iar câinele inteligent s-a supus, a lăsat să fie dus înapoi, deși era foarte, foarte dor să rămână chiar aici, sub fereastră, în caz că ar fi fost nevoie de stăpânul său. Irina l-a dus acasă, iar acolo a fost de acord să mănânce, pentru prima dată după multe zile de absență a lui Alexandru. Din acea zi, întreaga viață a câinelui inteligent s-a umplut de așteptarea revenirii stăpânului. Boi a văzut că prietenul său este viu, a înțeles că acesta nu poate veni la el, dar el a ordonat să aștepte, așa că trebuie să se întoarcă. Și așteptarea era ceva ce Boi știa să facă. Asta era tot ce făcea acum. Aștepta, și chiar a început să facă din nou tururi de câteva ori pe zi, așa cum făcea întotdeauna împreună cu stăpânul său. Dar după câteva zile, într-o oră târzie din noapte, s-a simțit atât de trist, atât de greu, încât și-a ridicat botul inteligent spre cer și a văzut acolo o mare sferă strălucitoare. Dintr-un motiv oarecare,
Această sferă galbenă a provocat în el un sentiment atât de dureros de milă pentru sine, încât el, luptătorul, nu a rezistat și a început să urle plângător. În acea noapte, starea lui Alexandru s-a agravat brusc. Pe ecranul monitorului din salonul său au început să clipească niște simboluri. O linie neregulată cu un punct care clipea a început să coboare, ceva urlet strident, iar la post a început să clipească un semafor roșu, semn că este o problemă. O mulțime de oameni în halate albe și albastre au alergat. Au început să strige, să se agite, să bată din uși, să sune la diferite instituții. Au acoperit fereastra spartă cu o folie temporară, verificând din când în când citirile aparatelor de susținere a vieții pacientului. Boy a stat liniștit sub pat. Când au realizat ce se întâmplă și au încercat să-l scoată de acolo, el a început să mârie amenințător și a mușcat în două un perete pe care un om necugetat l-a băgat sub patul stăpânului. În cele din urmă, a venit șeful, probabil liderul lor. La apariția lui, toți ceilalți au tăcut și au încetat să se agite și să strige. Ce avem aici? A întrebat el, privind salonul cu ochii săi serioși și atenți. Un câine, Alexei Pavlovici, i-au raportat angajații. A spart fereastra, a sărit înăuntru și stă sub pat. Medicii au dat din mână, ca și cum acest mesaj nu ar fi fost deloc important și nu ar fi fost surprinzător. Ei bine, ce să facem? Un câine, care a pătruns printr-o fereastră spartă în salonul de terapie intensivă. Întreb asta și a arătat cu degetul spre linia subțire, zigzagată, afișată pe monitorul de la capul patului pacientului, pe care s-au desenat vârfuri disproporționat de înalte. Ceilalți angajați s-au strâns în jurul monitorului. Pare a fi activitate cerebrală. Așadar, la pacientul nostru, pentru prima dată în câteva zile de când se află în stare critică, s-a înregistrat activitate cerebrală, iar voi vă ocupați de prinderea câinelui care stă sub pat, a precizat șeful, iar în vocea lui au răsunat note metaliși, care nu prevestesc nimic bun pentru angajați. Noi, a început unul dintre ei, dar Alexei Pavlovici nu l-a lăsat să termine. Marș la setul de resuscitare de urgență, a strigat el amenințător. Toți, în afară de asistenta de serviciu, au dispărut ca prin minune. El este, a arătat ea sub pat, zâmbind ușor. El a făcut-o. Din nou au început să se agite, să bată din uși, să scoate electrozii grei și să-i aplice din nou pe pieptul gol al lui Alexandru. El se afla într-un loc minunat și foarte liniștit. Acolo nu era zgomot, în afară de foșnetul bâlâând al copacilor și ciripitul păsărilor. Nu erau voci iritante și exigente, nu se auzeau plânsete, gemete, claxoane de mașini, bipurile aparatelor și urletele sirenelor nesfârșite. Nu era nici lumină stridentă și orbitoare, care să-i lumineze ochii, nici lumina roșie intermitentă, care să-l îngrijoreze. Dintr-o parte și de sus se revărsa o lumină galbenă caldă și uniformă, oferind liniște și speranță. Stătea între trunchiurile copacilor, cu picioarele goale pe mușchiul moale, iar picioarele erau îngropate până la glezne, ca într-un covor pufos. Era foarte plăcut. Stând așa o vreme, cu capul dat pe spate, simțind cum lumina galbenă caldă îi mângâie ochii obosiți, parcă s-a trezit, a privit totul din jur cu o privire reînnoită și a mers înainte, acolo unde între copaci se vedea o fânață netedă. Ieșind pe o întindere nesfârșită, s-a aflat într-adevăr pe o fânață înflorită de vară, iar după câteva secunde, pe o potecă de pământ, a apărut o bicicletă, iar pe ea se aflau soția sa și fetița sa. Natalia! A strigat el și, cu toată puterea, a alergat spre ea. În răspuns, ele i-au făcut cu mâna și au strigat ceva cu bucurie. Iată că se apropie, iată că... Nu, Alexandru, a suspinat Natalia cu regret, nu poți veni la noi. Îți este încă prea devreme. Amintește-ți asta. Îmi amintesc, desigur, îmi amintesc, a răspuns Alexandru trist, privindu-și ochii în jos. Dar Boy este cu tine acum? A spus ea zâmbind. El este atât de bun, nu-i așa? Da, este adevărat. Este prietenul meu. Dar de unde îl cunoști? El a apărut după. Alexandru se uita cu uimire la soția sa. La revedere, Alexandru, la revedere. Natalia a zâmbit, a îmbrățișat fetița și a plecat pe potecă cu bicicleta. Boy te va ajuta cu siguranță. El ne-a promis. El este îngerul tău. Așteptați-mă. Voi veni cu voi. Alexandru stătea confuz și nu putea să se miște din loc. Îți este încă prea devreme să vii la noi, Alexandru.
A răsunat vocea Nataliei în aer. Încă foarte devreme. Și fi fericit. Alexandru? A spus cineva apropiat și bâlând, și l-a apucat cu grijă de mână. Petele colorate, tremurând în fața ochilor săi, au început treptat să capete forme mai mult sau mai puțin clare, iar el a văzut că se află în patul de spital, în salonul de terapie intensivă, iar lângă el, pe un scaun, stătea Irina și îi zâmbea. Și nu era doar ea, câinele, bunul, minunatul, blănosul băiat era și el aici. Și-a pus capul său gri și inteligent pe marginea patului și l-a lins pe mâna stăpânului, mormăind bâlând ceva. Irina, a șoptit Alexandru, mișcând cu greu limba, căsătorește-te cu mine. Da, i-a răspuns ea bâlând, strângându-i mâna cu palmele ei mici. Da, sunt de acord. S-au căsătorit o săptămână după externarea lui Alexandru. Boy a murit la sfârșitul lunii martie, de ziua de naștere a stăpânului său. Irina, medic veterinar experimentat, nu a reușit să determine ce s-a întâmplat cu el. Dar Alexandru știa cu siguranță ce s-a întâmplat, dar nu a spus niciodată nimănui, nici măcar Irinei. Toată noaptea, în timp ce câinele se stingea încet, abia respirând, el a stat lângă el, iar înainte de a muri, s-a plecat spre prietenul său drag și i-a spus la ureche, încet, ca nimeni altcineva să nu audă. Trimite-i un mare salut Nataliei și fetiței. Boy, ai grijă de ele și nu te întrista, căci ne vom întâlni cu siguranță. La clinica unde Alexandru s-a tratat, aproape a murit și apoi a revenit la viață. Legenda spitalului a devenit povestea unui pacient muribund și a câinelui său credincios. La o lună după căsătorie, Bălănescu a adus 5 căței sănătoși. În special, un cățel insistent, pufoșel ca un ursuleț de pluș, de culoare gri deschis, cu o dungă pe spate, botic întunecat și urechi. Și, desigur, i s-a dat numele Boy în cinstea tatălui său eroic și iubit de toată lumea.